Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Memeș, ca de obicei. Înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face citirea pentru a vedea care sunt previziunile energetice pentru vibrația unei zile 21. Citirea este generală, colectivă, vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, este foarte important să ne folosim și discernământul atunci când auzim sau aplicăm ceva în viețile noastre, pentru că în fiecare dintre noi este o expresie unică și originală. Să vedem așadar despre ce este vorba într-o zi de vibrație 21. În Lenormand avem muntele. Muntele care înseamnă provocare, care poate însemna un obstacol, dar deopotrivă muntele poate fi și escaladat și ocolit. Parcursul pe un munte nu este neapărat unul ușor, dar satisfacția personală, deodată ce reușești să treci peste ceva anume, este una care te întărește. Ce nu te doboară, precum muntele, te face mai puternic. În tarot avem lumea. Lumea care vine ca o încheiere și care totodată oferă un prilej de a începe ceva nou. Dar este o finalitate armonioasă, este o finalitate firească. Este ceva ce acum puteți depăși într-o formă foarte echilibrată. Este o provocare pe care o puteți încheia, din care să ieșiți triumfători până la urma urmei. Să depășiți obstacole, să încheiați conflicte sau să rezolvați ceva ce este pe lista voastră de priorități zilnice sau de ceva vreme și să vă recăpătați liniștea. Satisfacția personală în urma acestor evenimente vă va fi una pe măsură. M-am uitat și pe harta astrologică a momentului și avem o lună în rac, o lună în rac care ne ajută să fim intuitivi, o lună în rac care ne vorbește despre familie, neam, rădăcina noastră și trecutul nostru, despre spațiul locativ. Deci chestiunile care pot să se ivească astăzi pot avea legătură cu ceea ce am enumerat. Avem Chiron în conjuncție cu nodul nord pe 16 grade, situații care trebuie încheiate, situații care pot apărea în viața noastră pentru că noi nu vrem să le încheiem, pentru că noi poate am rămas prinși în ceva din trecut și este important să ne eliberăm pentru a putea avea parte de progres. Avem și Venus în conjuncție cu Marte în semnul Vărsătorului, care este o energie debordantă, este puterea noastră magnetică de a atrage lucruri către noi într-o formă foarte imprevizibilă, dar și foarte impulsivă. Este important să fim un pic atenți în aceste zile, pentru că s-ar putea să ne dorim niște lucruri și ulterior să ne dăm seama că de fapt ne-am înșelat. Să fim atenți la acestea, astfel încât să căpătăm și înțelepciune, dar să privim și înțelept către lucruri, dacă putem să o facem, evident. Mercur este în continuare în Vărsător și Mercur în Vărsător este cu un pas înainte către viitor. În permanență ne gândim la ce facem mâine. Luna are arhetipul racului acum prezent și se orientează către trecut. Și având în vedere acest context, ne putem dezechilibra la nivel energetic foarte ușor dacă nu trăim în momentul prezent. Deci este important în acest moment prezent să facem așa un fel de introspecție, dar și retrospecție, să vedem ce anume ne ține pe loc pentru a putea avansa. Eu vă doresc tuturor să vedeți cu minte limpede, cu multă claritate și să vă puteți elibera încet, încet, pentru că lumea aceasta se schimbă și este nevoie de noi sinceri și autentici. Ia uite, adevărul și măștile care cad. În citirile lunare din luna februarie, poate pentru unele zodii am apucat să spun, poate pentru altele nu, pentru că nu am un script, un scenariu după care citesc, totul este din minte și spuneam acolo, cad măștile. Este o lună în care cad măștile, dar nu mă refeream și nu făceam referire doar la măștile celor din jurul nostru, ci la noi, la capacitatea noastră de a ne vedea sincer pe noi înșine și de a ne ști latura întunecată, deopotrivă ca și pe cea luminoasă. Și vorbeam acum cu Helen, draga mea prietenă, despre întuneric și despre lumină și fix asta am zis. Dacă am avea doar lumină, am orbi.
Dacă am avea doar întuneric, n-am putea vedea. Deci concluzia este aceeași. În niciuna dintre variante noi nu am putea vedea, nu am putea să ne folosim capacitatea aceasta pe care o avem înnăscută de a fi cine suntem, pentru că nu am avea de unde alege, nu am avea cum să ne creăm discernământul și nu am putea experimenta viața la adevăratul potențial, adevărul care iese la lumină astăzi. Puteți afla un adevăr, puteți în sfârșit obține informațiile de care aveați nevoie într-o anume situație pentru a o încheia, nu neapărat alături de o persoană iubită, ci în orice situație ați avea voi astăzi de traversat. Și mai avem afirmații și chakrele. Avem aici scris I am sau eu sunt din limba engleză. Eu sunt, când spunem eu sunt, ne identificăm pe noi cu persoana, cu personalitatea noastră. Când spunem noi suntem sau când spunem simplu sunt, atunci facem referire la energia universală, la conștiința supremă. Și vorbim aici despre începuturi, despre a fi, care este verbul berbecului, unde se regăsesc în aceste momente nodul nord și Chiron, care sunt la 16 grade. 16 înseamnă turnul, o situație care cumva trebuie să se încheie și pe care o putem încheia fără a mai pune rezistență, sau un blocaj care dispare din viața noastră cu ușurință. Avem aici la îndemână resurse și financiare și la nivel de informație și la nivel de oameni care ne pot ajuta în tot ceea ce avem noi de traversat pe o vibrație 21. Materie primă. Despre materia primă ne vorbește în astrologie semnul Taurului, unde în acest moment se regăsesc Jupiter și Uranus. Uranus care vrea schimbare, vrea să ne detașăm puțin de zona materială și de zona noastră de confort pentru a ne crea o viață mai bună și o lume mai bună, care este susținut de Jupiter, în sensul că Jupiter lucrează cu materialul clientului și extinde energia care este în acest moment prezent. Deci ne putem extinde într-o zonă de iubire, într-o zonă în care toată lumea să înțeleagă că este loc pentru toată lumea, că nu avem de ce să concurăm unul cu celălalt, pentru că suntem unici. Un măr nu concurează cu o pară. Asta nu înseamnă că dacă au gust diferit, nu sunt la fel de savuroase. Vorbim despre linia de sânge, exact cum spuneam, luna în rac, mama, tata, părinții, trecutul, rădăcinile mele sau casa în care m-am născut sau poate casa în care locuiesc. Mă pot muta, pot semna actele pentru o casă, pot să finalizez niște lucrări într-o casă, pot să iau o hotărâre să fac curățenie, să renovez într-o casă. Aici este și o inundație, cum s-a întâmplat și la mine în bloc în weekend, când a fost o situație foarte ciudată, când printr-un contor de electricitate curgea apa ca la robinet, exact așa, la una dintre vecinele mele. Vorbim despre vitalitate și sănătate fizică. Casa 6 în astrologie este cea a Fecioarei și vorbim despre colegii de muncă care vă ajută pe o vibrație 21 în ceea ce aveți de făcut. Vă pot veni colegi noi, pot să plece de la locul vostru de muncă colegi noi, puteți să vă găsiți mentori, puteți întâlni în viața voastră oameni care să vă ofere o soluție, care să vă îndrume, să vă ajute în ceva, astfel încât voi să căpătați o imagine de ansamblu. Vorbim aici și despre modalitatea prin care dobândim noi o capacitate de a economisi, o capacitate de a ne proteja, dar și de a valorifica resursele pe care le avem la îndemână. Vorba aceea să faci rai din ce ai, te descurci cu ce ai și ești mulțumit. Pentru că din starea aceasta de beatitudine vine mai mult către tine. Avea bunica mea o vorbă când eram mică, bani la bani și trage. Exact așa. Tinerețe. Avem semnul Gemen, Fecioară, Săgetător și Pești. Sunt semne mutabile.
eliberarea de constrângeri, vedeți? Eliberarea dintr-o provocare, dintr-o situație stresantă, dintr-o situație pe care nu știați cum să o rezolvați, eliberarea din vreo relație pe care nu știați cum să o rezolvați sau eliberarea dintr-un blocaj care are legătură cu comunicarea. Comunicarea cu cineva drag, comunicarea cu cineva cu care nu mai sunteți în contact acum. Vorbim despre a încerca, a face niște încercări care de această dată pot să vă aducă lucruri concrete, dar vorbim și despre faptul că s-ar putea în unele relații să intre în joc chimia și biologia și să fim atrași de niște oameni, evident parteneri de sex opus în relațiile noastre sau nu numai, că acum trăim într-o lume mai permisivă așa, prin care să ne dăm seama dacă există sentimente cu adevărat în relațiile respective sau dacă nu cumva este doar atracție fizică și joacă un rol important chimia și feromonii în acea interacțiune. Vorbim despre încăpățânare sau despre voința de a-mi schimba viața. Marte în conjuncție cu Venus. Voința este Marte și Venus atrage. Este o energie magnetică feminină care ne ajută să materializăm. O schimbare mult dorită. Ceva care ne ajută să ne vindecăm corpul sau să ne simțim în largul nostru. Și aici avem dormitorul, foarte interesant, și avem de această dată numărul 6 și Scorpionul, o casa 6 în Scorpion. Poate fi o idilă cu cineva de la locul de muncă, care poate ieși la iveală. Dacă nu vă doriți acest lucru, să fiți preveniți. Cred că am spus și ieri aceste lucruri. Vorbim despre o relație care poate fi intimă sau care poate s-a consumat și care v-a creat o mică obsesie, pe care acum o puteți înțelege, o puteți conștientiza și o puteți elibera. Vă puteți elibera de această convingere, puteți conștientiza faptul că ați creat o mică obsesie care înseamnă un atașament, de fapt, și că acolo nu sunt neapărat sentimente, ci a lucrat în voi o lipsă, ceva din subconștientul vostru care v-a făcut să vă atașați de omul respectiv foarte puternic. Mai vorbim aici și despre faptul că ar trebui să vă retrageți unii dintre voi din anumite proiecte sau din anumite situații unde faceți un efort, dar este un sacrificiu pe care îl faceți inutil, de pe urma cărora alții beneficiază, dar nu vă sunt recunoscători, ci au senzația că lucrurile li se cuvin și că sunt de-a gata. Și vorbim despre faptul că unii dintre voi puteți avea parte de niște experiențe ușor extrasenzoriale în aceste zile care au ca scop și ca sens înțelegerea mai profundă a lumii din care facem parte. Și din nou avem numărul 6, deci îndrăgostiți. În esență, numărul 6 în numerologie vorbește despre echilibru, despre familie, despre viața armonioasă, despre a ajuta a fi familist, a dori să fiu în armonie, a împăsa de ceilalți și despre empatie. Și aici avem câștigător și o mare realizare, un mare rezultat, acest de care puteți beneficia în aceste zile. Vorbim despre planuri pe care le-ați făcut, care astăzi ajung într-un apogeu sau începând de astăzi puteți să vedeți roadele muncii voastre. Și este foarte ciudat că a apărut 666 aici. 6 nu are legătură cu bestia. 6 este cifra omului, cum o vedea și Kant. Kant îl vedea pe 9-6 și pe 6-9 și chestia asta am învățat-o când am studiat filosofia în clasa a 12-a și la bacalaureat. Am susținut examen de filosofie și știu din cărțile lui și din materia pe care am avut-o de învățat pentru examene. El îl vedea pe 6 Kant și pe 6-9, întrucât 9 este divinitatea și 6 omul, dar omul este desprins din conștiința supremă, ești practic conștiință din conștiință, tocmai de aceea se spune chip și asemănare divină. Deci 666 este omul și mai este și carbonul în tabelul lui Mendeleev. Surprize, surprize. Și mai avem numărul 4 și Vărsătorul. Acolo în Vărsător avem Marte, Mercur, Soare și Venus, avem un stelium, cum se spune în astrologie, sub semnul Vărsătorului, care spune prietenie, egalitate, detașare de obsesii, dar și fraternitate. Pentru a putea
a plana un conflict astăzi, trebuie să ne punem și în pantofii celuilalt și în situația lui, să vedem și prin perspectiva celuilalt adevărul, să înțelegem că lucrurile sunt întotdeauna la mijloc, că există versiuni de adevăr și că nu deține nimeni adevărul absolut. Cine spune că îl deține, tocmai afirmă cum ar veni că nu știe nimic. Să vedem mai departe și voi face o mențiune. Dacă nu mă vedeți pe YouTube în vreo seară sau dacă am vreo mică pauză, să știți că se întâmplă ceva, fie cea mică are nevoie de mine, fie sunt ocupată cu organizarea casei, cu niște treburi pe aici, nu întrerup activitatea, nu uit de voi, doar că sunt lucruri care de multe ori mă împiedică să vin aici, ca și acum, spre exemplu, filmez cât fetița mea doarme, pentru că dacă ea este trează, o auziți pe aici și nu vreau acest lucru. Și așa citirile îmi sunt întrerupte, ba de vecini, ba de curieri sau mai știu eu ce se întâmplă. Nu este totul roz pentru că trăim la bloc. Am o dorință, este de altfel și singura mea dorință, să mă mut undeva la o casă simplă, pe cât se poate de simplă, pentru a putea să-mi plantez și să-mi cultiv singură hrana. Este ceea ce mă fascinează. În acest moment citesc niște studii despre permacultură, cum se face și asta îmi doresc. Să lucrez pământul, să-mi scot singură hrana din pământ. Să vedem. În zona de relații avem împărăteasa și avem asul de monede. Ceva absolut uluitor și fascinant pe o vibrație 21 care spune: învață iubirea și stima de sine și nu te mai lăsa definit prin celălalt. Celălalt, când îți vorbește și te critică, vorbește despre sine. Iar asta înseamnă aici că activează în tine, din copilărie, o traumă când ai fost criticat atunci. Copilul interior din tine încasează loviturile în corpul de adult de acum și te activează, iar în zona de relații devii impulsiv și, evident, ataci și tu la rânduți sau fugi. Relațiile și succesul în această perioadă, în zona de relație, vine prin a fi egali, prin a fi buni prieteni. Și tot în psihologia modernă se spune în felul următor, că dacă alături de omul cu care ești nu ai un numitor comun, nu ai un drum comun, iubirea aceea dispare în timp și dacă țelul, sensul vostru în viață nu coincide, se ajunge la separare pentru că se ajunge într-o luptă pentru putere, unde dacă nu există respect și prietenie, relația respectivă se autodistruge de la sine. Împărăteasa este Venus. Venus care, uite că atrage oportunități. Dacă sunteți persoane singure, cu cât sunteți voi mai conștiente de faptul că sunteți în regulă așa cum sunteți, cu cât sunteți mai sinceri voi cu voi înșivă și cu cât vă arătați mai sinceri și mai fără filtre, în secolul filtrelor, lumii în care trăim și oamenilor care pot veni către voi pentru o relație, cu atât mai mare va fi succesul. Aveți potențial de relație stabilă aici, până la căsătorie, cu cineva care să vă fie alături ca un prieten, ca un partener de viață, ca un amant, ca un soț, ca un sfătuitor, ca un confident și așa mai departe. Deci poate apărea în viața voastră oricând cineva care să vină și să și rămână. Pentru asta, dacă nu se întâmplă aceste lucruri încă, este indicat să analizați puțin modul vostru de a gândi. De ce? Pentru că sunt lucruri pe care le spuneți, afirmații pe care le faceți, care vă împiedică, se pare, să formați un cuplu așa cum vă doriți. Pentru cei care sunteți în relații, vin aici către voi niște bani, aveți o reușită la nivel financiar. Pentru alții dintre voi în zona relațiilor este ca o validare a faptului că noi doi avem împreună un sens. Pentru alții dintre voi s-ar putea să vă vină o idee prin care să conștientizați că a voastră căsnicie, a voastră relație nu are la bază respect și prietenie și un drum, un sens comun și să vă doriți să vă separați pentru că
A existat ceva în viața voastră, în rutina voastră, care v-a semnalat foarte puternic acest lucru. Probabil au fost situații repetitive de natură scorpionică, traumatice, pe care acum doriți să le încheiați și energia momentului vă spune că sunteți perfect capabili să o luați de la capăt. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există un potențial ca cineva să recunoască un adevăr față de voi sau ca voi să recunoașteți adevărul față de cineva. Există aici o dinamică în această zonă a relațiilor care sunt în perioada de separare în care unul dintre voi poate face primul pas. Însă relația la bază trebuie să fie una sinceră și trebuie să fiți acolo, în această relație, dacă există contact cu această persoană și energia ne spune că există o tentativă de reluare a comunicării dintre voi și persoanele de care v-ați despărțit, dar la bază trebuie să fie sinceritatea. Sinceritate nu în sensul că îți spun că te iubesc și chiar asta vreau să spun, să înțeleg ce m-a adus lângă tine, să te văd, să te validez, să te văd pe tine așa cum ești tu și să te accept așa cum ești tu, dar și partenerul vostru să facă același lucru cu voi. Și atunci, prin această dinamică, înțelegeți că voi trebuie să vă ocupați de voi înși vă, ei de ei înșiși și doar așa venim întregi într-o relație. Pe jumătate nu se poate, nu există completare. Noi intrăm întregi în relații pentru a putea avea parte de un întreg. Să vedem mai departe. Există aici cereri în căsătorie, există aici oameni care vă pot declara dragostea în aceste zile, este o energie foarte bună. Pe de altă parte, vedeți că acel stelium despre care v-am vorbit din Vărsător, respectiv Marte și Venus în conjuncție, se petreceau în casa 8-a a Vărsătorului și casa 8-a este una foarte erotică. Uite, avem dormitorul, să vă prețuiți mai mult, să vă respectați mai mult sau dacă sunteți despărțiți la un randevu așa, să nu cădeți într-o capcană. Faptul că aveți intimitate cu cineva nu va însemna și faptul că vine acolo ca să rămână. Ia uite, 2 de cupe. Cei care sunteți singuri, puteți să vă întâlniți, cum se spune, alesul. Puteți întâlni pe cineva, fără dar și fără poate. În urma acestor conștientizări, deci nu a spus meme pe YouTube, nu. Eu vă spun, în urma unor conștientizări despre voi, sinele vostru, viața în care trăim, despre afirmații corecte, despre a înțelege ce se întâmplă în viața în care trăim și cum funcționează asta, pot în sfârșit să-mi întâlnesc omul potrivit, eu fiind versiunea mea cea mai bună din acest moment prezent. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici se întâmplă ceva foarte bun. Fie aveți o zi extraordinar de ușoară, o săptămână extraordinar de ușoară, lucrurile merg așa cum ar trebui să meargă, în care vă înțelegeți bine, aveți discuții, aceeași sferă de interese zilele acestea și se resetează așa cumva energia casei voastre, veți vedea în partenerii voștri, soți sau soții mai iubitori sau mai iubitoare. Este o energie foarte bună, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie și o situație de genul voi ați avut o relație cu altcineva, soțiile voastre descoperă acum și va fi foarte important ce spuneți, cum spuneți și în ce modalitate spuneți, astfel încât să nu creați acolo o karmă. Există și acest scenariu aici, sau voi să aflați despre soții voștri și să puteți acum să vă eliberați, să ieșiți din acea relație care nu vă mai plăcea dacă s-a ajuns în acel punct. Regele de spade. N-am spus despre cei singuri, iar cei singuri puteți avea parte de cineva nou în viața voastră care să apară, să vă curteze și să uitați ca prin minune, să spunem așa, de persoana de care v-ați despărțit, iar pentru alții dintre voi, persoana de care v-ați despărțit poate avea acum o conștientizare puternică, își poate da seama că are sentimente pentru voi, că vă iubește și poate reveni. Atenție însă ce este în spatele acestei reveniri. Și aici regele de spade. Energia ne spune în aceste zile că trebuie să ne folosim rațiunea, este Mercur în Vărsător care spune că trebuie să ne gândim și la viitor,
nu doar la trecut. Dar acum, în acest moment prezent, trebuie să ne gândim ce vrem de la viață și către ce tindem, către ce ne îndreptăm, astfel încât să ne fie foarte clar cui permitem să ne stea alături. Regele de spade spune un om inteligent, spune un om care este deopotrivă rațional, dar are și control asupra emoțiilor sale. Și aici mai vorbim despre o energie masculină care nu se lasă pradă emoțiilor, care poate părea rece și detașată, dar în esență vorbim despre un om, fie că este bărbat, fie că este femeie, care a trecut prin multe lucruri și nu se mai încântă ușor cu una, cu două. Pentru acest om contează și primează lucrurile care au cu adevărat importanță în această viață. Să vedem ce ne mai spun relațiile aici. Leul, numărul 17 sau steaua, și avem aici și Așii. Așii, puteți alege acum direcția pe care mergeți în relații. Vorbim despre a fi corect, just, din nou tema aceasta a adevărului. Vorbim despre devotament, despre cineva care este fidel. Poate fi o chestiune legată de fidelitatea cuiva pe care să o descoperiți în această perioadă. Vorbim despre mândrie sau despre a depăși niște provocări pe care le-am avut în relație, prin compasiune, prin empatie, prin înțelegere, prin a traversa acel munte, după cum spuneam, și chiar dacă ne-am întâlnit în cale cu o avalanșă puternică, noi totuși am supraviețuit. Să vă gândiți la toate aceste aspecte și să vedeți că s-ar putea, dacă ați supraviețuit atâta timp alături de un om, mai ales pentru cei care sunteți în relații deja formate, care este sensul? Aceasta este întrebarea. Care este sensul? Cei care sunteți singuri, aveți aici o chestie legată de frică și de mândrie într-o oarecare măsură, să știți. Fie vă protejați voi, fie spuneți am avut foarte multe încercări și nu mi mai trebuie, sau aveți niște convingeri foarte puternic plantate acolo în subconștient pe care trebuie să le scoateți la suprafață. Astăzi poate începe pentru voi o nouă viață în care să vedeți cu mai multă claritate. Este o ocazie foarte bună să vă înțelegeți în zona aceasta a relațiilor. Chiar și cineva poate să înțeleagă despre voi astăzi cât de superbi sunteți. Un fost sau o fostă care poate reveni acum, după cum spuneam, trecutul, vedeți, trecutul și nostalgia, într-adevăr, cineva poate recunoaște că are sentimente pentru voi astăzi. Și dacă sunteți singuri, tot un fost poate apărea din nou în viața voastră. Pentru cei care sunteți în cupluri, dacă vă regăsiți în situația de trio amoros, aici pot apărea niște situații care să se afișeze în viața voastră precum muntele, dar pe care le puteți depăși pentru că avem arcana lumea. Iar pentru cei care sunteți separați, lezne de înțeles că pot apărea acești oameni de care v-ați despărțit, cu care să faceți acum pace. Și o nouă iubire, incredibil. O nouă iubire. O reluare a conexiunii cu cineva din trecutul vostru sau o nouă iubire. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, omul de ieri, astăzi îmi pare mai bun și va fi noua mea iubire de mâine. În zona financiară, 6 de monede, din nou 6 și asul de spade. Asul de spade este conceptul acela de dreptate și de minte limpede, Mercur învărsător. Și avem 6, 6, 6 și 6. Am spus omul care face cu mâna lui ceea ce trebuie și nu mai stă la mâna altcuiva. Vorbim aici despre a semna un contract de muncă, vorbim aici despre a achita o datorie, vorbim aici despre o datorie care se poate achita, despre o idee care vă poate veni acum, despre cum să faceți niște venituri pasive. Vorbim aici despre faptul că s-ar putea să existe procrastinare și unii dintre voi să aveți acea idee de a aștepta de la alții. Și singura modalitate prin care vă puteți susține la nivel de trai zilnic aici este disciplina. Mă ridic din pat și am plecat. Nu mai stau să mă gândesc. Primul gând, deci am deschis ochii, mă ridic din pat, îmi fac treaba și am plecat pentru a mă putea susține. Pentru că dacă îmi vin idei, s-ar putea să uit drumul către birou. Și pe de o parte vă înțeleg, dar pe de altă parte facem parte din această lume
și putem găsi în permanență o cale mai bună prin care să ne îmbunătățim viața. Pentru alții dintre voi aici este o scrisoare, o notificare care până acum v-a stresat, poate fi un recurs, un apel în instanță pe care îl puteți face, care se soluționează. Toate aceste lucruri se pot soluționa. Să vedem mai departe. Poate fi o cerere de mărire care s-ar putea să nu vă fie chiar pe plac, să primiți ceva în plus, dar nu atât cât credeți voi că primiți. 6 de cupe, uite, ceva legat de trecutul vostru sau este încă o încercare. Dacă ați cerut acum ceva timp o mărire de salariu și nu vi s-a dat, puteți încerca din nou. Vorbim aici despre ceva bani pentru copiii voștri, pentru studiile copiilor voștri. Trebuie să investiți probabil în ceva ce are legătură cu copilăria sau în ceva ce vă place foarte mult. Dintre voi înseamnă o investiție într-o pasiune de-a voastră, într-un talent de-al vostru nativ care poate să vă aducă monetizarea acelui hobby. Pentru alții dintre voi să mai încercați o dată. Și regele de spade este această temă a lui Mercur în Vărsător care ne spune să ne facem planuri de viitor și să mai încercăm o dată ceva ce am vrut să facem anterior sau să înțelegem despre noi în sfârșit, la ce suntem noi buni cu adevărat, la ce ești tu cel mai bun, care este darul tău, pentru că îl poți afla și poți monetiza darul tău. Sau se face dreptate într-o chestiune legală aici, într-o chestiune financiară. Unii dintre voi s-ar putea să datorați niște lucruri unor oameni și de îndată ce vă achitați, aveți deschisă cumva țeava către energia banilor. Antreprenor. Vedeți, să vă monetizați talentul. Este ceva ce nu are legătură neapărat cu societatea, ci cu dreptul vostru nativ, cu dreptul vostru divin de a fi aici în planul fizic. Pentru alții dintre voi puteți înființa o afacere, este o entitate juridică aici, dar trebuie să fiți atenți la cum înființați această zonă de taxe și impozite. Pentru alții dintre voi s-ar putea să luați hotărârea de a nu mai fi antreprenori și de a vă angaja, sau sunt niște potențiale colaborări aici care vă aduc niște beneficii materiale. În zona planului emoțional avem regele de cupe și cavalerul de monede. O dragoste mare care trebuie luată încet, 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 poate fi aici. Cineva care vă iubește, dar care nu se grăbește, ci va face pași mici și siguri. Pe de altă parte, să aveți grijă că pentru unii dintre voi în zona aceasta a relațiilor de iubire s-ar putea să vă fi îndrăgostit, să vă fi luat așa flama pasiunii și să nu vă comportați ca niște adolescenți, ci mai degrabă să o luați prietenește de la zi la zi, pentru că energia cavalerului de monede spune încet și sigur, știu exact pe ce să mă bazez și am nevoie de timp să cunosc acest om. Pentru alții dintre voi, cineva se convinge că vă iubește. În zona medicală, cavalerul de monede reprezintă Capricornul și regele de cupe reprezintă Scorpionul. Scorpionul poate fi colonul, poate fi aparatul reproducător, cum am spus și ieri, poate fi ceva legat de niște sângerări, o hemoragie sau atenție să nu vă tăiați, iar aici poate fi chiar și stomacul, musculatura, spatele, vedeți, incapacitatea de a face un pas înainte la nivel financiar are legătură cu faptul că nu m-au iubit XYZ din viața voastră și de acolo vi s-a blocat calea către abundență, pentru că nu vă iubiți voi pe voi înșivă. Ce mai poate fi la nivel stomacul, după cum am spus, și atenție, da, la genul acesta de arsuri la stomac, de balonări pot fi. Eu vă spun ce văd, este planeta Saturn aici, care mai are legătură și cu dinții, cu stomatologia. Cavalerul de bâte. Hotărâre. Luați o hotărâre. Este o zi foarte importantă în care să luați o hotărâre. Fie voi spuneți cuiva, drag, te iubesc, și atunci veți vedea care este ecoul vocii voastre pentru a putea lua o hotărâre dacă mai rămâneți într-un loc alături de cineva sau nu.
fie cineva foarte hotărât va veni către voi. Pentru alții dintre voi sunt migrene aici. Atenție la migrene. Și din nou 6 de monede. 6 de monede care spune fie că voi așteptați ca cineva să-și ceară scuze de la voi și s-ar putea să fie un pic de orgoliu aici și asta nu înseamnă neapărat să fim înțelepți și empatici, ci a fi mândri și mândria asta a pornit războaie de-a lungul secolelor, așa. Fie cineva va lua o hotărâre să vină din trecut către voi să echilibreze o situație și aici vorbim despre cineva cu care voi aveți o relație de familie, de prietenie, nu neapărat amoroasă. Și roata destinului. Totul în viață este ca o roată, da? Este ca o karmă, se încheie ceva. Se încheie o zonă de sacrificiu, încheiați o datorie, achitați o rată, scăpați de un credit. Uite, pentru mașină poate fi aici, pentru străinătate, vreți să reveniți din străinătate acasă, dacă așteptați o confirmare, pentru că regele de cupe poate fi un dor de țara natală foarte mare și vreți să vă întoarceți acasă, aceasta poate fi una dintre ele. Studiați, însă energia vă spune că n-ar fi rău măcar într-o vizită să veniți ca să vedeți exact ce și cum. Toate drumurile duc către casă. Pentru unii dintre voi cel puțin. Ia să vedem. Uite, labirintul, dar nu-mi găsesc drumul, nu știu ce să fac, casa a doua, pentru că nu mă regăsesc. Simt că sunt un anonim în alt loc, în altă țară, poate fi aici, sau nu știu cât valorez. Ei, acum cineva vă va vedea. Avem din nou tema berbecului, unde Chiron și nodul nord fac în acest moment conjuncție la 16 grade. Fie cineva divorțat, fie cineva care nu mai are o relație, fie cineva care și-a lămurit un statut din acesta marital, fie cineva care a ieșit dintr-o relație, poate veni acum către voi, fie voi puteți acum ieși dintr-o relație pentru că vă vedeți pe voi înșivă. Încheiați o situație complicată, orice ar însemna aceasta pentru voi, și unii dintre voi vă vedeți valoarea, vedeți lumina și puritatea, dar lumina în sensul de adevăr. Lumina o putem vedea atunci când vedem și întunericul și această forță invincibilă din voi de a face cumva lucrurile să funcționeze și pentru voi și pentru celălalt. Avem berbecul și vărsătorul aici, avem scorpionul, avem toate semnele mutabile, fecioara, săgetătorul, peștii și gemenii. Este vorba despre cunoaștere. Am cunoscut pe cineva care m-a rănit și gata cu asta, cunosc pe cineva și mă gândesc acum ce fac, că situația asta tot durează de ceva vreme. Iau o hotărâre sau voi cunoaște pe cineva și de această dată voi ști ce am de făcut. Talismanele. Uite, post-scriptum te iubesc de la cineva din trecutul vostru sau de la o persoană dragă vouă care nu este neapărat din trecutul vostru, poate face parte și din prezentul vostru, dar care nu prea v-a spus din diverse motive. Un element de surpriză, o declarație de dragoste a cuiva sau un gest foarte frumos de tandrețe, de iubire, de recunoștință din partea cuiva. O trezire, vă treziți parcă după o perioadă în care ați simțit că ați visat urât. Scăpați de o constrângere, tu ești preferata mea. Pentru unii dintre voi poate fi că ați fost într-o situație de trio și în sfârșit cineva se hotărăște, dar este o poziție ingrată aceasta de a alege pe cine alegi, pe mine sau pe X. E destul de complicat acolo sau, în sfârșit, voi știți ce aveți de făcut, ceva preferat. Puteți avea acces la ceea ce vă place vouă foarte mult să faceți. Uite, o eliberare, New Yorkul, Statele Unite pot fi aici sau calea de a ieși dintr-o încurcătură. Veți fi în siguranță la locul de muncă, unde veți fi apreciați, unde puteți primi o promovare dacă vă faceți treaba, un conflict care se aplanează. Pentru alții dintre voi are legătură cu salonul de cosmetică sau de înfrumusețare, cu un rezultat optimist, pozitiv în zona de relație de iubire. Poate fi aici și cu frații, sora, fratele, care vă ajută.
Unii dintre voi puteți ieși la o întâlnire dublă sau cineva vă prezintă pe cineva acum, pe cineva nou. Uite racul, luna în rac. Luna în rac care mă poate face visător sau este acest contract pentru casă, este ceva cu un contract pentru casă, aveți nevoie de bani pentru dările casei. Pentru astea trebuie să munciți voi. Voi le puteți achita, trebuie să munciți mai mult, să fiți mai organizați, dar nu în sensul urât, ci în sensul că mesajul acesta se adresează fix celor care procrastinează și știu că am și eu zile în care mă doboară așa lipsa de chef. Uite balanța, această justiție care intervine aici, o situație care se îndreaptă, vedeți, este roata norocului, un succes, chiar și un noroc, un loz în plic. Pentru alții dintre voi începe un nou sezon, nu știu în ce măsură, dar de această dată negociați-vă mai bine contractul. Să mai încercați odată aici, în zona aceasta a planului financiar, sau să nu vă dați bătuți dacă aveți o afacere, pentru că se mai poate face ceva, știți cum aveți experiență sau delegați ceea ce voi nu puteți face cuiva care are mai multă experiență. Uite o mașină, dacă mașina voastră până acum nu mergea sau vi se părea că săraca a obosit, este veche, puteți să luați alta, unii dintre voi vreți să vă luați mașină electrică. Așa, pentru alții dintre voi aici, în trecutul vostru stă cheia pentru viitorul vostru, pentru succesul vostru, dar poza o faceți acum. Adică încercați să înțelegeți acum. Pentru alții dintre voi mergeți la o vizionare. Ori mergeți la un film, ori mergeți la o expoziție, ori mergeți la o vizionare unde puteți cunoaște pe cineva. Alții dintre voi cu grădinăritul, cu trandafirul sau cu ceva ce a fost întrerupt înainte. Acum se poate restaura conexiunea. Uite, poate avem artiști plastici aici printre noi sau vi se mai spune așa. Învățăm copiii să deseneze în contur. Eu asta încercam să o învăț pe fiica mea și ea tot depășea și zicea, mie nu-mi place așa. Și după aia zic, măi, da, dacă tu desenezi într-un contur, înseamnă că ești limitat. Dacă tu desenezi cum vrei tu, înseamnă că gândești prin tine, gândește cu capul tău. Asta spune și nodul nord în berbec acum. Deci cine a inventat regulile jocului? Pentru că noi le putem suprascrie. Și avem aici acest element al spiritușului, al copilului din voi, al scânteii, vedeți, divine, care uite că vă arată cum să faceți lucrurile cu înțelepciune. Pentru alții dintre voi cineva este cu ochii pe voi sau voi ar trebui să stați cu ochii pe copiii voștri dintr-o anume cauză. Avem semnul Taurului, unde avem Jupiter și Uranus acum, care vrea niște schimbări. Avem o inițială A și numărul 5. 5-ul este schimbarea, explorarea, A, un început, și mai avem inițialele M, L și K. Mac, veți scăpa sau puteți ameliora o durere. Știți că macul este folosit și la morfină. Puteți scăpa de o durere grea, de o provocare grea, de o situație care va apăsa pe voi, care nu este neapărat grea, dar vă stresa pe voi constant. Cal, putere, mașina, vă puteți repara mașina, dacă vă gândiți să vă luați alta, să știți că aici nehotărârea aceasta vă va face cumva să investiți mai mulți bani decât merită și în acest moment vi se spune nu-ți lua o mașină luxoasă, ci ia-ți o mașină care să fie confortabilă și care să-și facă banii, cu care să faci tu bani sau de care să te ajuți tu acum, nu una luxoasă. Taurul înseamnă confort, leul înseamnă lux. Uite, o situație care până acum v-a afectat, se îmbunătățește, este ok. Și aici mai avem Lam. Lam este prima chakra de bază din copilăria voastră, pentru că avem luna în rac, ceva din copilăria voastră poate acum fi vindecat, puteți rezolva ceva cu o casă, cu o moștenire, dacă aveți ceva de împărțit. Și aici avem luna Mai. Sau am ajuns la mal, în sfârșit am ajuns la mal. Când ajung la mal, ce fac? Fie mă bucur de nisip, de vară, de liniște, de relaxare, fie în sfârșit respir ușurat pentru că eram obosit. Acum
mă odihnesc, este vremea să mă odihnesc. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi bună, minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!